Foarte bine că se mai culcă la loc. Ia. Da. Bine, mă, tati, că te uitași. Hai că vorbim. Dar uite să te uiți și de extrasul de cont dacă a venit. Când ai timp. Da. Bine, pa. Miruna, ia prinde mami becul. Ție, mă, da, prinde becul. Uite ce râde. Să vadă voi video. Da, mama, da, râzi tu. Râzi tu, mami. Ai văzut cum râde mami? Da. Da, mama, da. Ce acolo? Garajul tău? Da. Da, mă, Anisia, mă. Părul, mamă, da. Da, veverița, mama. Așa ai făcut? Pac, pac? Nu mai că e noaptea, e zi, mamă. Păi și dacă țingi becul, tot nu se vede. Gongă. Pisicuța? Uite-le pisicuța aici, tu n-ai văzut-o? Păi miau-miau. Acum te-ai încuruntat, nu mai râzi? Vai, ce fetiță încruntată. Nu, tu ia, tu nu vezi ce s-a încruntat acum? Așa, mami. Aaaa. Ei. Da, și e pisicuță, da. Ai veveriță, mamă. Ai o steluță acolo. Ăla e ursulețul, da, steluța cu ursuleț, sunt două steluțe, da. Hei. Păi până acum am râs, ce rușinic, ăla e camion? Camionul de la garaj, da, mamă. Pa, pleci cu mașina la plimbare? Vai, bagă mânuța în gură, scoate din gură.